Salutare, sunt Vlad, bine ați venit pe canalul meu de pescuit. Astăzi vom face o primă filmare chiar de aici din garaj, de lângă barcă, pentru că afară ninge, nu ne permite vremea, dar asta nu ne împiedică să nu ne pregătim în continuare de pescuit. Am ajuns mai devreme în garaj, o să vă prezint și barca. Da, n-am apucat să fac absolut deloc curățenie în ea. Este cam haos, dar o să facem împreună, o să mai stăm de vorbă, o să vă spun în mare parte despre planurile mele pe anul ăsta, unde o să ies la pescuit. O să vreau să împărtășesc cu voi experiențele mele de pe apă, momentele frumoase, natură, toate ieșirile pe care le voi avea. O să ne bem cafeaua pe la 5 dimineață. O să ieșim la pescuit. Cred că nu doar la spinning, sunt și pescari de crap. O să facem expediții frumoase împreună. Și hai să vedem cum e în barcă. Cam asta este barca, având în vedere finalul brusc. Bine, nu pot să-i spun un final brusc de pescuit, pentru că a venit deodată vremea rece, dar o să mai ieșim 100%. Cam așa se prezintă barca. Vă mulțumesc că a stat cu mine până la final. Cam asta a fost pe astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți lăsa acolo un comentariu, un like. Sper să ne revedem cât de curând pe apă. Dar până să ieșim pe apă, o să ne mai revedem cu mici videouri, prezentarea bărcii, mai în detaliu, pregătirea echipamentului și ce mai urmează. Vă salut și vă mulțumesc!